Bună seara, astăzi facem un nou video. Știu, am mai făcut adineauri unul, numai că am setat noi telefonul să se închide la 8 minute și un pic. Acum facem al doilea video în care eu cu bicicleta mea voi sări pe acel din ăla, laptea. Vreau să vă zic ceva. Am vrut să-l beau în secret, fără ca Victor să știe și de fapt s-a dovedit a fi lapte. Și-a făcut o farsă singură. Nu vă mințim, uitați. Da. Am încercat să-l beau. Nu o să încerc. Eu nu o să încerc. Hai. O să încerc. Vreau să vă zic ceva. Eu cred că ar fi o modalitate bună. Ce? Ia, pune aia pe el și să sar direct pe lemn. Da chiar, bă! Hai să vedem. Reușești? Stai. Ia, bă, am uitat că și ăsta s-a murdărit de laptea. Da, nu contează. Hai. 3, Haide. 2, 1. M-ai stropit pe picior. Haide, pune iarăși cutia. Bă, cum să mai pot, bă, tu nu vezi? Dar chiar că e lapte acru, uitați-vă, spuneți voi că nu e lapte acru. Haide, pune iar cu buletul. Bă, deci dacă ați fi aceea, dacă ați fi aceea, știți ce miroase? Oh, făcut cupul backflip. Bă, îmi pare rău copiilor și oamenilor, dar V-am făcut grea, să ne pare rău, sincer, n-am vrut. Cezar, nu-l călca pe... Bă, de ce murdărești roata? Acum va trebui să stăm să o spălăm. Sincer, ne pare rău că voi mâncați și s-a făcut greață. Eu vă zic ceva. Dacă mâncați, stați o clipă să mă vedeți și pe mine ca să vorbiți. Dacă voi mâncați acum, ne pare rău. N-am vrut, nu știam. Nu știam. Vă facem greață. Scuzați-ne. Uitați, aceea a fost din celălalt videoclip la care am setat noi, da? Și am strivit un lapte bătut. Nu-i lapte bătut, iaurt. Șofi. Și da. L-am aruncat mai încolo, dacă vrei. Dacă vreți să-l vedeți, vi-l arăt. Dar unde? Uite-l. Uite-l. Iar restul l-am aruncat peste gard. Eu ce-am făcut acolo, iaurt. Sorry, îmi pare iar. Sincer rău îmi pare. Acum vom strivi altceva. În câteva secunde vom strivi altceva. Nu știm încă ce, dar strivim. Aici avem 4 pensule stricate de-a mele și așa am vrut să le stric eu pentru că sunt eu prea ratangiu. Așa că uitați-vă la mine. Așa se strică. Nu. Bine, mă, nu. Haide, filmezi tu? Stai. Cum să pictezi în 2 minute? Ce ratangiu. Haide, îți dau ție camera și vei filma. Nu, bă, eu vreau acum să... Haide, hai, dă-mi ca. Hai, mă, ia-l. Nu. Funcționează-le. Nu așa, mă, ratangiu. Lasă-le așa, bă. Nu, ce naibii, așa. Păi le rupi instant, bă. Hai să-l facem să facem în alt mod. Ca așa le rupi instant. Stați o clipă să ne gândim. Urăsc mașini. Mai ai un cub din ăsta și să sară așa pe ele. Bă, nu știu, băi. Stați o clipă, ne găsim lucruri cu care să distrugem. Da. Revenim în câteva secunde. Stăm de 2 minute și tot căutăm și tot nu găsim ceva. L-am adus Uite un pietroi. Nu, bă, nu luăm pietroi, mă. Bă, uitați, poate e ăsta bun. Nu, nu e bun. Ba, e bun! Uite așa! Nu, ratangiule. Ba, nu sunt ratangiu, mă. Ba, da, ești ratangiu. Hai încoa. Haide! Copii, uitați-vă aici ce am găsit. Sălbaticul. Știți cum o să distrugem? Cu o masă! Gata, am făcut o masă. Uitați-vă la mine, mă. Copii, vedeți ce ușor e să faceți o masă? Și acum punem de astea, așa. Nu. Ia pune-le aici. Ia pune-le așa, de-a lungul. Bă, uite, le punem aceea. Nu.
Ne punem de-a lungul pe asta. Știu că nu vorbim și e foarte... Da, haide. Ține aici și filmează. Nu mă, eu vreau eu. Uitați-vă la mine. Uite, Giulia, uite-te. O să iau această mirobolantă bicicletă. Ar fi trebuit să filmăm dimineață, dar nu ne place seara și vezi că vine mașina. Uitați-l pe Mașinescu. Așa, noi am vrut să filmăm seara, dar de fapt a trebuit să filmăm acum noaptea. Dacă tot filmăm seara, arătați-le lumina. Aleluia, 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 aleluia. Bine, acum nu facem prostii de parodie. Facem parodie animată. Și nu facem nici de sau cum eu zic. Adică de Iisus. Uitați. Glumeam și noi, oleac. Nu zicem de el. Ne pare rău dacă l-am supărat. Și nu așa! Bă, da, așa! Nu! Vine mașina. Vezi? Escu, 2.0. Nu încercați acasă acest lucru magnific pe care îl face acest ratangiu. O, iese. Ce ziceam eu? Nu. Eu ziceam să calci așa direct pe ele. Bă, nu. 3, 2, Nu poți să mă mișc. La 3. ia încearcă să mergi. Ia. Pariu că nu-ți poți. Ba da, pot. Pariu? Da. Hai, facem pariu pe 10 lei. Ba nu, bă, că n-am 10. 2 lei. Nu, bă. O punct de chipsuri, hai. Nu, bă. Ba nu, mă. Hai, bine, fac cum vrei tu. Mai mergi. Nu. Hai, mă, punct de chipsuri, asta nu se ține de pariuri. Uitați-l, mă, ce fricos e. Nu se ține de pariuri. Nu sunt bune. Nu e bine să faceți pariuri, copii. E, posibil să popună. pierdeți foarte multe lucruri. Și nici voi, oamenii normali, să nu faceți pariuri. Haide. Oh, nici n-am fost pe fază eu. Da. Bă, rămas pensula întreagă. Care? Asta. N-a rămas întreagă, bă! Hai, le mai rup eu dată. Ce, bă? Ba nu, n-a rămas întreagă, iată! Haide, pune acolo, vreau și o să le mai fără o dată. Bine, fără mână! Bă, încearcă! Fă cumva! Reușești tu cumva! Stai, vreau proprio o leacă, mai. Doamnelor și domnilor, Giulia va încerca. Le-am furat! L-am furat! Legit! Bun. Hai mă, n-am voie și eu să glumesc. Hai, pune-le. De ce beți? De la el. La roșu a fost cel mai mare. Stai, bă.